V-am regăsit la un nou episod din Brawl Stars. Am vrut să vă arăt cât aproape toate caracterele au X. Bibi la bâtă și cercei ei, El Primo la stomac, Carl și glutele de la căruț, Colt la bărbiță. Bun, am găsit de numai asta, cum îi spune, ața care ține tricoul, Nita, ochii, Jean, buricul, aici piulițele de la cap, Brock în mijloc, aici la rachete și aici la ochelari, Jessie aici la cățeluș ăsta aici, la ghezonel, Penny la pușcă, nu știu dacă se vede acolo pe aripile la arc. Tic, foarte simplu. Ochiul la ăsta galben de aici și capul lui mai este aici în spate la mâini și la picioare. ID aici la spate. Ems. N-am găsit altceva. Dacă vă uitați, nu mi se pare. Dacă vă uitați, acum are unghi. Și acum nu mai are. Și a doua care am vrut să vă arăt la el. Dacă vă uitați bine, uitați-l pe Poco. Rico. Uitați la pușcă. Daryl. Aici la cap. Piper are un egal pe spate. Pam pe mare. Stați puțin. Uitați acolo, are niște X-uri, dar Pam tot se mișcă, știți? Și asta. Frank acolo la ciocan. Și aici la asta la care îi ține cureaua. Bea n-am găsit. Mortis n-am găsit. Tara n-am găsit. Max nu. Micul pinguin da. Spike da. Uitați acolo la mână. Crow da pe cioc. Leon ochii. Sandy n-am găsit. Și n-am ce să mai vă arăt. N-am ce să vă mai arăt. V-am arătat aproape toate secretele din Brawl Stars. Eu am fost David și ne regăsim la următorul videoclip.